E foarte multă lume care nu înțelege lucrurile în viață, cum se întâmplă, adică mai pe românește sunt prostovani. Și în sensul care ei confundă un aspect care nu le place cu funcționalitatea și performanța sau calitatea. Dar n-are nicio legătură, că am mai zis eu, un om urât, după standardele generale, poate să fie extrem de deștept sau extrem de prost, depinde. Corect. La fel cum unul care arată bine, de exemplu, șeful de la ESA, Agenția Spațială Europeană, care de fapt la origine e un american, nu știu dacă el e la ESA de fapt cât la NASA, el s-a ocupat de proiectul care a trimis pe o cometă un robot. Și omul este un fost, să zic așa, puș de bani gata, cu cazier, cu alcool la activ, curvă săraie, toate. Deci dacă îl vezi, traversezi, un tatuat fioros și omul este unul dintre cei mai mari savanți din lume. Deci dacă îl judeci după aspect, ai zice că este din clanul sportivilor. Exact. Însă ce a putut omul ăla să facă, efectiv sunt unele dintre cele mai mari realizări în domeniul de partea asta de spațial, știi? Da. Și o să revin în zona de comentarii, că nu mai țin minte cum îl cheamă, și poartă cămăși colorate, e tatuat pe gât. Adică este un tip foarte periculos la aspect aparent, știi? Și așa e și cu mașinile. Faptul că aspectul ăsta nu e ca al unuia de Mercedes nu înseamnă că materialele sunt proaste, n-are absolut nicio legătură. Cred că pe viitor va fi interesant pe piața electricelor când o să se facă conversii din astea, pentru că rușii sunt tata lor, de exemplu, la ce înseamnă chestiile astea. Am aflat o poveste recent din surse interne, să zic așa. Rușii sunt mari consumatori de mașini de lux și cu toată această parte de embargo impusă, să nu credem că în Rusia nu vin mașini noi. Doar că nu sunt vândute direct, sunt tot felul de offshore-uri. Mă rog, concluzia este că se vând foarte multe Rolls-Royce-uri. Și există niște băieți acolo în Rusia care au și optimizat niște Rolls-Royce-uri și la domnii de la Coventry de acolo le-a plăcut ce au făcut ăștia, că au făcut-o mai bine decât ei. Da. Și acel rus a fost chemat să explice ce a făcut, ca să înțeleagă și ei. Adică sunt unii oameni care sunt mai pricepuți decât inginerii care fac aceste mașini. Nu zic că e valabil peste tot, dar va fi o piață foarte interesantă pe aftermarket peste 10, 15, 20 de ani, când probabil va fi o metodă nouă de a recicla sub forma perpetuării. Adică să lași mașina și să o optimizezi. Îi pui un motor nou, îi pui, nu știu, niște frâne mai bune, o baterie de tehnologie nouă. Adică, nu știu, poate în 20 de ani bateria o să fie atât, cât o servietă, nu o să mai fie cât e mașina. Cine știe ce va urma. De obicei apar altfel în cadru, doar că acum trebuie să fie mai mult cadru, pentru că nu voi fi singur. Și îl invit în scenă pe un colaborator ocazional pe care zic eu că îl cunoașteți. Ăia dintre voi care merită să-l cunoașteți, și anume Ciprian de la EcoDrive. Stau bine aici? Eu zic că da. Camera să ne spună dacă stăm bine, dacă nu, ghinion, important e ce ne iese pe gură, nu imaginile, părerea mea. Ocazional o să mai auziți niște elicoptere și avioane, că nu avem unde să ne ducem nicăieri, pentru că sunt exerciții pentru acele târguri aviatice, care probabil se întâmplă peste tot în zona de nord, așa că ghinion e cu un pic de gălăgie. Dar astăzi nu vorbim de elicoptere, ci de avioane, poate. În sensul unor mașini care mai vin așa ca să închidă un pic lumina altora și să... Da, nu? A fost o surpriză mașina asta. Păi da, m-am și gândit, a fost ceva total spontan, nici nu mă gândeam că o să iau acest SsangYong Corando electric la filmat, care se numește Emotion de fapt. Și cei de la SsangYong, care sunt reprezentanța ce ține de importatori, sunt mai mulți în piață, însă eu personal am colaborat doar cu o anume reprezentanță, cea din Militar și din Băneasa, că e aceeași firmă. Și am luat Corando, l-a filmat mai de mult, am avut Rexton, am avut Musso, recent am avut Torres. Și atunci mi-a zis, vezi că o să vină și electricul. Iată-l că a venit și m-am gândit că un video împreună e ce trebuie. Cred că este o premieră. Da, exact. Și apropo de premiere, cumva niciodată n-am căutat să fiu eu primul care filmează, care postează. Important e ca toți din piață să avem acces la mașinăriile astea ca să putem să le prezentăm. Primul impact a fost foarte bun. M-am gândit ca o părere așa. Mi se pare, nu știu cum se vede pe înregistrare, în afară de sunet, dar arată mult mai bine în realitate mașina. Deci când ai venit, mi s-a părut și mie. Mi s-a părut că arată foarte bine. Am văzut pe promo de marketing niște chestiuni și mi se părea că e puțin
cocălărizată, să zic, în sensul că în acele poze care probabil erau făcute pentru piața asiatică, era foarte mult crom, Și mie mi s-a era părut, da. cam stridentă. Cumva și la Niro Electric se întâmplă chestia asta, Da. față de cel hibrid sau plug-in, că au niște dungi suplimentare de crom, dar eu zic că seamănă destul de mult cu un Corando clasic. Evident, diferențele stau în prezența portului de încărcare în față, neavând rezervor de benzină, nu nimic în spate, și are o grilă puțin diferită și niște scaune mai bune și evident un mic volum separat de portbagaj, pentru că bateriile ocupă locul respectiv, ele fiind în zona de burta mașinii. M-am uitat că e placă toată pe dedesubt, cum se face. Și în testul ăsta o să vedem și cât consumă și cum arată înăuntru, o discuție mai liberă și cât costă, exact. Pentru că, de fapt, important. Asta a fost prima noastră discuție, că e ca o gură de aer proaspăt, că de obicei avem aer ionizat. Avem foarte multe mașini electrice scumpe peste tot în ofertă. Adică dacă aveți bani și nu aveți ce face cu ei, aveți foarte multe oferte de mașini, foarte multe oferte, puteți nu folosiți Rabla, dar practic noi în România avem două mașini care se vând, două mașini electrice care se vând mai de volum. Spring-ul și Tesla. Și Tesla, da, indiferent Spring-ul de model. îl dăm la o parte și mașina asta, cu o baterie similară ca și capacitate, că vorbim imediat, e un newcomer bun. E un newcomer bun pentru că este mai ieftină decât Tesla. Nu-mi vine să cred că zicem lucrul ăsta. Că de asta l-am și chemat, că omul nu e un fanatic extremist, deși ne place nouă să glumim cu excelența dumneavoastră. Și da, avem foarte multe glume. Dar e clar, e mai ieftină decât un Model 3? Da, adică ne-am uitat pe prețul, listele de preț care au fost comunicate de către reprezentanță, prețuri întregi, pentru că Rabla nu va fi permanent la aceeași valoare, poate nu va mai fi, mai apar anumite fiscalizări, cine știe. Varianta de bază e în jurul a 38.250, iar cea pe care o vedeți aici este 46.500 aproximativ, sau 850. Asta înseamnă că dacă scazi cam 12.500, cred că e cu tot 11.500 pe acolo. 11.000 și să Cert e zicem că varianta de bază, care nu e cheală în sensul ăla în care v-ați gândit, este sub 30.000. Și rămâne sub 30.000 și dacă pui niște chestii esențiale, cum ar fi pompa de căldură de vreo 900 de euro, care însă poate să fie parte dintr-un pachet cu încălzirea în scaune și volan, și acel pachet poate fi luat suplimentar sau doar numai cu pachetul Style, adică adaugi cam 2100 de euro, ceva de genul. Și tot ești sub 30.000 cu Rabla. Adică ai scaune încălzite, volan încălzit, ai mai multe lucruri. Pompa de căldură. Deci ăla e un pachet scaune pe care ventilate, piele, exact, care apare ulterior. Deci ăla chiar și cu pachetul ăla se păstrează sub 30.000. Și noi comparăm cu un Model 3, atenție. Model Y e mai scump, evident, e o mașină mai scumpă, e mai mare. Deci nu e diferență mare între ele, până în 1.000 de euro. Acum e mai mare, cred că e vreo 3.000 de euro. Deci, dar a fost la un moment dat cam 1.000? A fost la un moment dat o diferență foarte mică între ele. Dar ideea este că până acum vedeam foarte multe mașini electrice mai scumpe. Și era destul de greu de digerat, da. Că faze multe au performanță bună. Uite, am filmat recent și tu l-ai avut pe canal, Jeep-ul Avenger, care arată mișto. Mulți zic că seamănă cu Duster. Foarte mișto mașina, pe cât de mică e, chiar ai volum în interior, adică poți transporta 4 adulți detaliile noastre fără niciun fel de problemă. Doar că, din păcate, prețul e o problemă. Am vrut adică să-l cumpăr, știu că tu chiar îți doreai și m-am blocat tot la preț. Nu neapărat că n-ai banii, dar e vorba de... Totuși, e o mașină relativ mică, trebuie să-ți faci calculele. Repet, nu e o mașină rea, ce mi-a plăcut mie însă este că n-au stat pe loc. Adică au o baterie nouă, au motor nou și autonomia a crescut veridic, adică ai aproape 100 de kilometri în plus real față de ce a fost înainte, ceea ce e un progres. Dă bine de rău și Volkswagen-ul, care probabil va fi un pic blamat în această filmare, are totuși un mic progres pe partea de puteri pe care le comunică, dar din păcate chimiile bateriilor și structura motoarelor n-au avansat în așa situație și internetul o spune, nu eu, sunt niște situații destul de neplăcute în economia jocului în Germania mașinilor electrice. Adică la Emden, unde se fabrică unele din aceste ID-uri, au fost puși în șomaj tehnic aproape 7.000 de oameni. Adică cererea de modele Volkswagen electrice nu mai e cum era înainte. Și a scăzut destul de simțitor și în China, unde evident ai BID-ul care produce. Ai foarte mulți concurenți. Am văzut articole, au apărut unele articole la noi în care spunea:
numărul de mașini electrice, nu, cererea pentru mașini electrice a scăzut în Germania. A scăzut creșterea, procentul de creștere. Exact, a scăzut procentul de creștere și a scăzut mult pe zona asta de ID. Dar în rest sunt eu care niciodată, și mi se pare că nici tu n-ai făcut chestia asta și evident că având mașină electrică și casă electrică și toate, ai un bias către sursele regenerabile, absolut. ai și recunoscut chestia asta. Da. Sunt fan termice, la fel și tu ești, că ai avut și mașini din astea, dar eu, nefiind client potrivit de mașină electrică, poate am un bias către termice, dar nu pot să nu văd anumite avantaje. Și repet, noi prin filmările astea nu vă convingem să vă luați voi neapărat mașini electrice, că astea sunt viitorul și mesianisme din astea. Nu. Ideea este că trebuie să le înțelegeți și mă gândesc că dacă le înțelegeți, când va fi să luați o decizie, s-ar putea să vă ajute. Așa că dacă stați la casă, fraier ați fi să nu încercați să faceți o sursă regenerabilă de curent, adică niște panouri, o pompă de căldură la adâncime, dacă se poate, că soare peste tot până la urmă. Ceva, orice. Că până la urmă sunt niște bani de la stat care pot fi luați, mai mult, mai puțin, și cred că marele beneficiu al electrificării casei, și tu poți să confirmi chestia asta, nu e mașina electrică, ci reducerea costurilor. Reducerea costurilor și practic ajungi la un moment dat de 3 ani, uite, te invit odată la mine acasă ca să avem o discuție, să o vedem efectiv construcția, pentru că nu e o construcție de 1.000.000 de euro, că am spus, toată lumea poate să fie verde cu 1.000.000 de euro. Corect, da? Deci acolo e simplu. E o construcție de 100.000 de euro. Da? Adică prețul unui apartament, dacă vrei. Da, deci e o casă rezonabilă. Exact, deci nu vorbim. N-am mai plătit facturi de vreo 3 ani. Merg cu 2 mașini electrice care se încarcă de la soare. Suplimentar. E un beneficiu suplimentar și de fapt ăsta va fi un avantaj al celor care stau la casă. Pot fi independenți energetic și pe mai multe planuri și pot avea și siguranța în cazul în care pică rețeaua, Doamne ferește, ai un backup acolo. Da. Și paradoxal e un lucru despre care nu se discută. Păi și spune, dacă eu stau la bloc, cu ce mă aștept pe mine? Că ai tu panouri la casă. Scade cererea de energie din rețea, scade cererea de energie electrică la nivel național și pică prețul. Pe cerere versus ofertă. Exact. Asta nu înțeleg foarte mulți oameni care nu-și fac temele. Ei nu înțeleg economia. Când cineva vrea măștile alea nenorocite, cu care nu cred că am fost cu niciunii de acord, pentru că chit că le înțelegi și le vezi utilitatea, se incomode. Cum brusc piața a început să ceară trilioane de măști, s-a crescut prețul. E foarte simplu. La fel e și la carburanți. Evident că jocuri politice vor fi tot timpul. Cu siguranță. Dar ce vreau să subliniez este că noi nu suntem genul care să vă spunem trebuie să vă cumpărați electrică, că la viitorul, că așa zicem noi. Voi trebuie să vă convingeți și noi încercăm să vă arătăm cum funcționează chestiile astea cât de cât. Și am pățit pe pielea mea, când ai mașină electrică pe mână, că nu trebuie neapărat să fii proprietar, pe un termen puțin mai lung de 2 zile, contează foarte mult de unde încarci și cum încarci. Eu am făcut test cu i7, nefiind la casă, nefiind proprietar de mașină electrică, nu am acces la un curent ieftin. Era aiurea să stau cu cablu din casă să încarc un i7 la bloc. Nu merge. Nu era rentabil. Așa că m-am făcut aplicație, m-am dus la renovație frumos și pe mine personal, deplasarea de vreo 500 și un pic de kilometri până la Constanța și înapoi cu acea mașină m-a costat vreo 400 și ceva de lei. Și asta înseamnă că costul meu de deplasare per 100 de kilometru a fost între aproximativ 72 și 97 de lei. Pentru că am încărcat la curent din ăla rapid și scump de 2,49 de pe stradă. Însă cine are mașină electrică, dacă nu pleacă la drum lung în concedii săptămânal, în majoritatea timpului o să încarce din timp acasă, unde kilowattul casnic e simțitor mai ieftin decât cel pe stradă și unde probabil cine are mașinile alea are și niște panouri. Așa că e, cum zic eu, ieftin spre cadou. E ieftin spre cadou. Și dacă e din rețea cu 1 leu pe kilowatt, tot e ok. Și cam asta zic eu că e intro-ul, ca să ne punem în context, să nu ne considerați niște electrofanatici, electrovatini, deși discuțiile pot fi comice și cred că putem serba niște lucruri interesante în acest video, reunirea cu un... să zic așa, suntem fani reciproci unul altuia și zic eu că ai un canal care poate să ofere niște informații relevante în acest domeniu. Acolo sunt electrovadim, da. Exact. Nu vedeți mașini pe combustie. Și eu am cu cocalarii și cu dieselurile alese prost și multe alte chestii din astea, dar astea sunt și picanteriile filmelor până la urmă. Și pot să mai serbesc faptul că în sfârșit văd și eu bine cu ochelari de soare la ochi, pentru că mi-am luat niște lentile cu dioptrie polarizate, dar de soare. Și a fost un pic de epopee, pentru că prima ramă s-a crăpat, am ales să folosesc această ramă pe care o știți de ani de zile din filmări, Polaroid 1025 CPD, parcă se numește. Deci un adevărat tehnic. Un adevărat tehnic. Asta mie îmi place pentru că au brațele foarte subțiri, pot să-i conduc cu casca moto, dar că fiind o ramă de soare, nu e gândită să suporte ușor lentilă cu dioptrie. Mai serbăm prezența unei mașini care în sfârșit
În contextul actual al prețurilor e competitivă, pentru că, din nou, cerere versus ofertă, dar în bani efectiv 30.000 de euro nu e o sumă de colo. Dar trebuie să raportăm la ce se întâmplă în piață. Putem de asemenea să sărbăm și aterizarea forțată a lui Prigojin, care s-a întâmplat, e clar că l-au prăbușit, cum să spune. Nu vreau rău cuiva, dar cumva chestiile astea s-ar putea la un moment dat să aibă un impact interesant în viitor. Mi-aș fi dorit să fie altcineva în avionul ăla. A spus cineva foarte frumos, parcă îmi crește inima când văd că sovieticii se bat între ei, dar parcă n-a picat ăla care trebuia. Oricum, exact, bine că a picat. Oricum, hateri sunt mulți și astea sunt așa mici polemici de chestii și cam atât ar fi. Putem glumi. Eu zic că merită mașina pusă într-un context, o să vedeți cadre cu ea de la interior, o să le trag după ce fac această filmare, dar voi le-ați văzut sau ați început să le vedeți deja, ca să nu stăm în soare amândoi și să-mi trag eu niște cadre pe care pot să le fac mai bine la lumină de seară. Mașina este un Corando electric e-motion, așa se numește modelul. El vine, cum am spus, pe două niveluri de echipare, Style și Premium, care au un preț întreg între 38 și 46 de mii aproximativ. Scadeți voi rabla cât va fi, eu zic între 29-30 pe acolo și probabil va fi în jur de 36. Și vine în standard cu destul de multe chestiuni, adică varianta mai bună îți dă piele, ai ventilație la aceste scaune, ai un sistem de navi, chestii care oricum cam vin și în standard, adică nu vă gândiți că e o mașină cheală de bază și fiind un Corando, e exact un Corando, adică forma este absolut identică, minus câteva chestiuni de ornamentare, portbagajul un pic mai mic. Nu e 4x4 și asta pentru că e o mașină electrică care e gândită pentru eficiență. Nu cred că are rost să faci 4x4 pe genul ăsta de mașină, că sare prețul foarte mult. Chiar și la Tesla se întâmplă la dual motor, că ai o creștere de preț, știi? Standard Range are tracțiune în spate, deci nu există foarte multe informații tehnice despre această mașină în afară de alea clasice de Corando, adică McPherson pe față, suspensie, multilink, 4 brațe pe spate, indiferent de variantă, și greutatea e compensată de faptul că n-are motor termic, n-are cutie de viteze, n-are cardan, n-are diferențial spate care normal e de la GKN, din ăla electromagnetic. Așa că, chiar dacă s-a adăugat o baterie de 61,5 și un motor de, atenție, 190 de cai și 360 și un pic de destul de puternică. Adică n-au pus 136 de cai cât are Hyundai de bază, au fost undeva mai sus. Adică e mai puternic decât un Corando normal și cred că e cel mai rapid Sanyong din producție acum. Cred care 0-100 pe la vreo 7, 8 ceva, 8-5, față de 10-2. Ei de obicei promit au date mai pesimiste. Da, deci să zicem 8-5 cu siguranță. Oricum, nu ăsta e atul unei mașini electrice și la caii pe care i-are, cum îi pune jos, e rapid, adică nu ai probleme în trafic cu ea și motorul clar este făcut în Coreea. Nu știu exact cine îl face, bănuiesc că este o producție ori a lui LG, ori Samsung, ori ceva întrepriză pe acolo, pentru că multe piese din mașină sunt făcute acolo. Din păcate, tot compartimentul motor e capsulat la propriu cu șuruburi, este cel mai gros plastic pe care l-am văzut montat sub o capotă, nu exagerez când zic că are 1 centimetru aproape. Calitativ, da. Și asta ajută, cred că, și la structură și la antifonare. Iar motorul este evident răcit cu apă, este clasicul PMSM, Permanent Magnet Synchronous Motor, adică are un stator bobinat care e electromagnetic și produce acel câmp rotațional, iar rotorul este cu magnes permanent și este un motor sincronizat. Este, zic eu, standardul în industrie, care chiar dacă folosește magnez neodim, e totuși mai versatil în mai multe situații. Dacă ai totuși două motoare, cred că poți să începi să ai gândul de a pune și unul cu inducție, ca să faci o medie, un balans între ele. E mai ieftin de produs acela, doar că electronica pentru el uneori poate să fie mai complexă. Când ai două motoare, poți să le folosești pe fiecare în funcție de contextul, de traficul în care te afli. Cel sincronizat în anumite situații degajă foarte multă căldură, dar poate avea până la de 5 ori puterea lui de rating. Și cel pe inducție are uneori startul mai dificil și atunci poți să le combini. De exemplu, cum e la Tesla, ai dual motor, dar tu ești puțin știu, dar ei merg majoritatea merg spatele, pardon, dacă ăla e cu spatele, exact. Deci ești real wheel drive bias, exact, real wheel drive bias. Dar mașina asta nu e revoluționară în vreun fel, dar bifează toate punctele pe care trebuie să le aibă mașină. Nu e rațională, are o baterie exact. Asta e. Ai o baterie de 61, util 58 pe acolo, ai pompă de căldură. Ai pompă de căldură? Ai climă, n-are ventilație în spate și prize de încărcare, dar măcar ai încălzire. Nu prea am văzut la mașini. Adică mă refer să ai climă, știi, n-are guri de ventilație, dar are încălziri în respectivele scaune. Are practic plusurile unui Corando clasic, versatilitatea aia de interior și important e ca o mașină, dacă merge cu motorină, benzină,
urină, ca să o zicem așa, să ai alternative. Exact Corect. asta a zis un mare transportator din România la un eveniment în care a spus, frate, mie trebuie să mi se învârtă roata cât mai ieftin și cât mai mult timp. Dacă ăștia scot o mașină care merge pe excremente, pe urină, pe orice o fi, eu cumpăr și încerc. Și dacă se dovedește a fi sustenabil pentru mine, o să cumpăr mai departe. Așa că fie că ești pe diesel, benzină, hibrid, plug-in, electrică, trebuie să ai alternative de unde să alegi. Și zic eu că mașina asta picantează un pic așa. Super. Detaliile astea. Și ok, astea au fost prețurile, tehnica. Rămâne să vedem cum se va manifesta în timp, dar eu am încredere în ea pentru că, repet, e Coreea de Sud, n-are nicio treabă cu Coreea de Nord, care Exact. este doar o zonă, nu putem numi o țară. Și nu are treabă cu China, care China nu e ceva rău din punct de vedere. Dar mulți asociază, nu e nimic în neregulă cu China, pentru că China este o producătoare de bunuri. Cât dai, atâta face. Sunt produse boschet, dar sunt și produse high-end, precum telefoane pe care le aveți cu toți în buzunar și vă uitați chiar la ele acum, la această filmare. La fel e și în Coreea, cât dai, atâta face. Dar coreenii au o structură organizațională care le-a permis să facă industrie bine. Și nu sunt la primul contact cu mașini electrice. Sunt mai calitative produsele lor. Au experiență. Oarecum SsangYong se află în aceeași postură în care s-a aflat Kia cu foarte mulți ani în urmă, dacă ne gândim, facem o paralelă. Mie îmi place să zic așa pe tema religiei. De exemplu, musulmanii se află acum oarecum în perioada cruciadelor creștiniste, care erau acum, nu știu când erau, până anii 1100-1300, în perioada aia. Adică profetul lor s-a născut cu un decalaj față de Isus. Și atunci ei se află în perioada aia vehementă a religiei. Cam așa e și cu producerea de mașini, în sensul că Hyundai a început de mai devreme cu exportul, pentru că SsangYong a fost o marcă destul de localizată și care a făcut sub licență mult timp și poate nu s-a vândut activ peste tot, dar este o marcă cu prezență și cu istorie, așa că nu e chiar de colo tot sistemul ăsta de inginerie al ei. Sistemul de frânare este mult mai avansat decât al multor mașini europene electrice, pentru că este integrat. Ai putut să vezi printr-o crăpătură acolo. Și este brake-by-wire, adică ai un electromotor care face presiune și distribuie direct către etriere. Are și frână regenerativă pe padele. Mercedes, de exemplu, la mașinile electrice folosește pompă de vacuum electrică. La fiecare apăsare de frână simți o dare în nas foarte puternică și un zumzăit specific al acelei pompe. Și la hibride plug-in nu-mi place deloc cum este calibrat sistemul lui Bosch, același ca cel de la PSA sau de la Porsche. Acolo e mai ok calibrat. La Mercedes, în schimb, îți trage pedala de sub picior și nu e deloc o senzație naturală. Așa că, de bine de rău, asta chiar are un sistem de frânare performant, care amestecă frânatul regenerativ cu cel hidraulic într-un mod imperceptibil și ți-e ușor să o conduci. În rest, este exact același Corando pe care l-ați văzut pe străzi și îl știți și, sincer, cred că va fi un vehicul de nișă de succes. Pentru că, repet, lumea care caută așa ceva nu e pasional în a lua mașini de poster. Mamă, ce m-am dat cu Corando pe Transfăgărășan. Nu. O să fie genul care o să-și aducă aminte că a fost într-un, poate, mini-concediu frumos cu copiii cu asemenea mașină și vrea rațiune. Autonomia pe care mie mi-a afișat-o mașina la plecarea din reprezentanță, mașina are 16 km și calculul autonomiei probabil e puțin descăzut pentru că a stat pe loc și a tot fost pornită pentru a-i se vedea ține cont de ecranele. istoric. Fiind coreeană, mă aștept să țină cont de istoric. Și atunci mie mi-a afișat 330 de kilometri, am pornit pompa de căldură, n-a scăzut vizibil autonomia, am ajuns aici în Băneasa cu 309-310, așa că e cam în ton. Nu mă așteptam la mai mult de 400, că totuși e primul lor model electric, dar nici nu ai afișaje de 160-200, care ar fi fost totuși prea puțin pentru genul ăsta de mașină. Cu siguranță faci 300 de km în condiții rezonabile, o să aflăm astăzi. O să aflăm astăzi, dar o să faci. Mă aștept pe drum național, așa, la mers rezonabil, să nu depășească 15-16 și probabil pe autostradă, dacă mergi cu 130, 25-27 pe acolo. Probabil o să faci 250 de km. Da, clar scade, că asta știm cu toții, funcționarea la fel. La un moment dat, când ai o mașină, nu e bine niciodată să iei extremele în calcul, pentru că când ai o mașină, la un moment dat ajungi să te fixezi într-un consum. Deci am văzut, cu toate că am mers și tare și încet, la un moment dat la mine consumul s-a fixat la 17,4. Și de fiecare dată când fac un drum tu lung, media de mult timp. Am 80.000 de kilometri și chiar acum am fost într-o plimbare, că poți să faci plimbări cu mașini electrice, Doamne ferește. Pe tu mergi la Chișinău de atâtea ori. Dar acum am fost în Toscana, am făcut vreo 4.000 de kilometri și exact în drumul ăsta consumul a fost 17,4. Deci, și mie mi se pare că la drum lung, acum în Europa cel puțin, adică pe rutele astea magistrale, nu mai e o problemă
dacă găsești, când găsești, unde Toate găsești și cât costă. Și cât costă, da. Toate benzinăriile au stații de încărcare. Pentru că am fost la ski în Austria la antrenament și o să repet chestia asta în noiembrie, că avem antrenamente cu școala. De la Paprika de acolo, de la graniță, e plin de stații. Numai că, repet, contează cât costă. Asta e singura... Și, într-adevăr, ai timp mai mari de așteptare și oamenii care merg foarte tare. Am un bun amic care și-a luat un BMW care n-a apărut încă pe canal, dintr-o pură coincidență am filmat acea mașină, un 335D, tunat de cei de la Complete Chip la aproape 400 de cai. Și omul ăla în Germania nu pot să descriu cum a mers, adică avea 235 de km/h viteză medie în computerul de bord. Pentru el nu e mașina electrică, știi? Deși tu ai arătat un video în care ai mers tare, știi? Dar ideea e că el a zis așa, viteză, am copii care sunt mici și vreau să merg tare, să ajung repede, să nu știe distanțe, nu prea oprește. Are socrii undeva în mijlocul țării, merge mult timp fără să coboare din mașină. Și a zis, am încercat, că a zis, nu vreau să fiu fanatic, mă duc, îmi închiriez o Tesla o săptămână, să văd cum e. Și a zis, momentan nu mă regăsesc eu în situația de a-mi lua. Dar măcar a încercat și cred că asta ar trebui să faceți și voi. Închiriați o mașină electrică să vedeți cum este. 99% dintre oameni de obicei se află într-o situație bună, dar nu știu. Adică dacă ne uităm la media, câți kilometri parcurge un român. Da, și plus că e multă dezinformare în piață și asta, nu m-aș baza pe articole. Când faci un drum din ăsta de 2000 de kilometri, îmi place că sunt foarte mulți curajoși și sunt convins că sunt oameni care fac 2000 de kilometri legat. Dar știi că obișnuiesc să fac plimbări prin Europa de câte 2000 de kilometri frecvent, de câteva ori pe an, adică multe. Prima 1000 de kilometri, o spun de fiecare dată, se presupune că nu vrei să te oprești, da? Da. Ești mai curajos. Parcă nu dormi, parcă nu ești obosit, ai avântul plecării. După 1000 de kilometri... Mai ales aia la întors. Exact. Acolo. După 1000 de kilometri, când te urci iar în mașină, te întrebi când e următorul popas. După 2-3 ore de mers, nu mai vrei să stai. Cauți somn. Da. Ei, și ajungi, de multe ori am pățit lucrul ăsta, să se încarce mașina, dar eu totuși să stau la un popas, pentru că voiam să mănânc, voiam să merg vin. Nu m-am încărcat eu. Deci, la început ești mai curajos, după aia te liniștești. Așa că sumarul este informații. Vă zic eu că cu cât te informezi mai mult în orice domeniu și citești surse veridice, nu site-uri din alea cu România pitorească, liberă și adevărată. Era chiar un articol recent. Motorul Megatron care consumă 0 și are 525 de cai și în poza acelui articol era un VR38 de ETT de Nissan GTR Twin Turbo, adică un diavol de motor care sigur consumă mult mai mult decât 0%. Îmi place numele Megatron. Da, avea o din asta super tare. Adică nu vă inspirați din articole de astea. Dar motorul cu apă, că nu o să-l prezentați. Păi am avut cu TVR o colaborare și am apărut la câteva emisiuni. Cum vă merge, se numește acea emisiune, și moderatorul acelei emisiuni a văzut știrea aia și l-a sunat pe ăla. Și nu prea au vrut să se întâlnească, știi? Adică la modul stai așa că să vedem, stai că nu tehnologie. Cum, exact, din astea, știi? Și la fel cei care montează acele generatoare de hidrogen puse la dube, pe la tot felul de analfabeti din ăștia și cum își face el marketing? Nu zice, uitați, situații din real, poze, nu știu cum, nu. Sunați pe Gigi Apetri de la Brastavățul lângă biserică, 0722, nu știu cât, că o să vă confirme el că consumă puțin. Alea niște mizerii, adică dacă ne informăm din surse de asta din orice domeniu, o să aflăm că pământul e plat, că luna e cubică și că de fapt nu avem lună și alte chestii din astea. Așa că faceți-vă temele, citiți cât mai mult, vedeți filme și încercați voi să vă formați opiniile, nu luați că spunem noi. Ar fi o tâmpenie să te încrezorbește în mine când zic eu că asta e una dintre cele mai bune mașini, deși mi-e teamă că am dreptate. Adică în contextul actual are o autonomie cât de cât, are un spațiu, arată decent și mai ales prețul este în condițiile pieței actuale competitiv. Așa că să trecem la filmarea din mână să vedeți și voi cum arată interiorul unei mașini din asta. Când văd avioanele astea pe aici și le și aud, mi-aduc aminte de filmul Balanța cu ăștia, băieții noștri, domne, cum făceau aia de coborau din mașină. Era cu Florin Călinescu scena. Și la final când se parașutează la pe solarului. Și aici ne putem da seama ce înseamnă viteza sunetului. Deci eu văd avionul acolo și cu cel din spate și sunetul e undeva aici. Adică ea chiar merg foarte repede. Nu știu dacă au depășit viteza sunetului acum, dar oricum se aude în urmă. Cred că da, pentru că se apropie și noi nu-l auzim. Zic că nu-l auzi și vine după. Așa că na, o să se sunetul exploziei îl auzi după. Și mașina, repet, are aproape aceeași amprentă exterioară ca un Corando clasic, mai puțin partea asta de desen, faruri și grilă. Full power, și
Proiectoarele de asemenea sunt în aceeași poziție, cred că picățelele alea pe jos sunt tot așa puțin diferite. Și aici farurile au dunga asta albastră, care nu cred că e prezentă pe modelele standard. Astea sunt niște faruri LED simple, care nu sunt adaptive, nu au proiectoare, nu-și lentilă, ci sunt doar cu sistem cu reflector. Și ce e nou, că e necesar la o mașină electrică, este portul de încărcare și eliminarea clasică a rezervorului. Și asta, mă rog, trebuie să fie, cred că, deschis. Gata. Așa. Și aici avem cele două mufe clasice, Type 2 și CCS-ul, 100 de kW pe CCS, dar real probabil sunt vreo 80 din ce am văzut. Și un pic în urmă la Type 2 pentru că e 6.6, dar cred că la un ulterior update tehnic o să vină și un trifazat. E un avantaj acolo, dar mai specific. Da, dacă poți să încarci, eu încarc din excesul de energie de la panourile fotovoltaice. Și depinde cât de mare e excesul pe care îl ai. Dacă încarc o mașină trifazată, trebuie să am un exces de minim 4,5 și kW. pe monofazat e mai puțin. Pe monofazat e 1,5. Da, păi e sub ce e la priză. Exact. Și atunci, practic, pot să scot mai mult din panouri dacă folosesc monofazat. Iarăși, ce e mișto la mașina asta, pentru că ea e mai grea decât un Corando normal și păstrează setup-ul de suspensii multibraț spate. Are o stabilitate destul de bună la ruliu tangaj, dar nu vă gândiți că e cine știe ce mașină sport la detaliile astea. Alt mic revers pe care am observat cu Corenil tot practică, semnalizările sunt jos în bară, doar că nu sunt aici, cum e la unele Kia, sunt totuși la un nivel mai înalt. Era loc să pună sus. Nu înțeleg exact logica asta, probabil are treabă cu SUV-urile alea înalte. Da, Corando totuși nu e un SUV orientat off-road, este un soft roader mai curând. Probabil că vor să-i creeze aspectul, știi, de... Da, arată drăguț, ce-i drept. Portbagajul este cu deschidere electrică și are sistemul acela când te apropii de el, se deschide automat, bipăie de câteva ori. Aici este un portbagaj care pare mic, însă de fapt nu e atât de mic, pentru că are două capace care pot fi date integral la o parte și puse de desubt sau, la nevoie, poate fi creat un perete despărțitor până în partea de jos. Oblonul acesta textil poate fi stocat în partea asta de aici pe lateral. Asta îmi place foarte mult, nu te împiedici de... Scap de chestii, uite. Ăsta iarăși mi se pare tare că e întrerupt. Da. Și poți să agăți direct de el chestii care, în mod normal, dacă erau inelare, nu le poți băga. Și cred că de desubt aici, de asemenea, mai are niște scule, chestii, spații de depozitare și inclusiv sub buretele ăsta ai un burete de antifonare. Adică par destul de bine lucrate pe tema asta. Ce putea să mai aibă? Un invertor de 230 de volți, că în general mașinile electrice pot avea așa ceva. N-are vehicle to load, vehicle to grid, toate funcțiile alea pe care le au electrice astea de generație mai nouă, dar repet, e primul lor model, nu cred că trebuie să fim atât de stricți. Vehicle to load și vehicle și to nu prea grid folosești. le ai la mașini de plus 70.000 de euro. Trebuie să facem un grătar electric. Adică, exact. Camera de marșarier surprinzător de ok la calitate, e un HD probabil, dar monitorul a rămas cam același pe care îl știți și avantajul de a fi o mașină pe format pur termic din punct de vedere al ocupanților este că are acel volum nesacrificat. Adică în partea asta, uite, dacă te pui frumos pe scaun, cred că poți să arăt mai bine cum încape un om la volan. Eu am 1,80 m, spațiu suficient, dar știi ce mi-a plăcut foarte tare? Că poți să lași pe spate bancheta. Da, are o clapă aici. Are o clapă și... Exact. Da. Poți să o lași foarte tare pe spate și dormi și foarte lejer. Scaunul din față e reglat cam ca pentru mine și totuși, da, atinge un pic cu e mai în spate. E mult mai în spate, de fapt. De cel șofer. Aici e de ăla fapt... de volan e reglat ca pentru mine, exact. și se vede, da. Și la cap iar spațiu 3-4 degete. Iar tu îți păstrezi spațiu generos. Da, adică da. Materialele foarte bune. Chestia e că, într-adevăr, față de Corando normal are podeaua mai înaltă pentru că aici vine bateria și nu puteau să-i scadă garda la sol. Dar nu are gură de ventilație și e o priză normală de încărcare și probabil ar trebui să mai aibă și cotieră. Da, dar are un minus că nu are gurile de ventilație, dar are un mare plus că are scaunele încălzite pe spate, pentru că te simți vinovat pe două trepte. Când tu stai în față iarna și copiii stau în spate... LED, nu incandescent și ăsta e un plus. Are un design acceptabil, nu mi se pare că e vreo... Trebuia să inoveze în detaliile astea și tapiseria chiar este din piele, perforată. De multe ori la mașinile electrice în trending mi se pare că e foarte multă parte de asta de accent pusă pe reciclare și din păcate e mult plastic care ar fi putut să nu fie în unele zone.
Pentru că asta e o mașină totuși de buget și la origine și în față și în spate ai un plastic tare, doar că este o zonă ca un fel de neopren. E mai mat așa un picuț, nu-ți creează senzație de ieftin. Da, adică nu e de navetă. Nu e de navetă, exact, da. La Alfa Tonale era un plastic nașpa la lansare și acum au făcut tot unul în stilul acesta care e mai moale. Nu-mi place că are glossy ăsta. Și are și lumini ambientale în el, că de-aia l-au pus să fie transparent, are pe nu știu câte culori și asta e bună. Dar nu-s fan nici. Și îmi place că nu exagerează cu accentele de culoare. Văd la unele mașini ca să arate că sunt electrice, fac o grilă foarte colorată. Acolo ai puțin faruri. Este Optimus Prime din exact. Aici ai niște mici accente. Și iarăși, pentru o mașină coreeană vedem niște plusuri, pentru că puține mașini, în general asiatice, au la pasager cele 8 reglaje de scaun, adică înainte, înapoi, sus, jos și spătar față-spate. Și tetiera de asemenea este reglabilă pe înălțime și adâncime. Și acum, uite că eu sunt mai înalt, poți să mă filmezi pe mine. Într-adevăr, ăsta e mult mai în spate decât aș sta eu cu el. Era mult mai, se vedea și că era și sus. N-are umflături în zona asta a picioarelor, cam așa aș sta eu. Spațiul la genunchi e ferită, zona asta de consolă, la cap la fel, cotiera care e cu reglaj pe adâncime. Are o linie desenată pe bord, care pentru OCD s-ar putea să deranjeze un pic, pentru că dacă reglezi ventilațiile, se rupe chestia asta și sunt convins că sunt oameni cărora le crește pulsul la treaba asta, dar ăia sunt pacienți de psihiatrie, deci nu e o problemă, știi? Torpedou clasic cu deschidere lentă și ia că mașina vă care și un RCA pe aici. Ar fi bine să aibă RCA, mă gândesc. Pe un an e 2500 de lei, doar că este pe firmă. E pe firmă și nu beneficiezi de bonus malus. Exact, de-aia este situația. Deci e cam la jumătate pentru o persoană fizică. Parasolare clasice, aici îmi place că deși e o mașină de test și încă nu vreau să scot foliile astea, poți să le folosești pentru că sunt decupate în partea asta. Aici are back incandescent, în partea asta este suport capitonat cu neopren, aici tot așa LED-uri, heliomat. Pentru ochelari, suport pentru ochelari. Da. Așa de important și puține au. Încărcător pe 12V și o singură priză USB de date, care e USB Type-A, aici mai puteau să pună mai multe, deși pe facelifturile altor SsangYong-uri s-au umplut de USB-C-uri. Are tot. Apple CarPlay, Android Auto? Da, pe cablu în schimb, dar e suficient. Și aici ai, de exemplu, ăsta cred că este blocarea automată a prizei când începi încărcarea sau deblocarea. Aici e programarea încărcărilor, moduri de condus, senzor de parcare, auto hold, suport de pahar. Asta e de asemenea cu și scaunele ventilate și încălzite, exact. Și care și butoane la clima, asta iarăși un plus pentru mașinile clasice generale. Și în zona de volan tot așa, un peisaj similar ar trebui să fie. Astea puteau fi cică și într-o culoare albăstruie, dar nu se pot comanda la noi. Nu pot să zic că mă afectează în vreun fel. O prefer așa, pentru că atunci deja albastru ăla e prea mult, știi? La șofer ai și lombar electric, care pe partea elaltă nu este. De curând am simțit și eu nevoia de suport lombar pentru că mi s-a blocat spatele. Da. Așa, pe urmă, comenzile astea clasice, tot așa ca pe Corando normal. Multe butoane la genunchi pentru fanii Mercedes și BMW, care presupun blind spot-ul. Ăsta e de fapt rear traffic alert-ul ăla de frânează singură, te alertează, lane assist și iluminarea bordului. Că e SUV, trebuie să aibă de la de coborâre automată. Corect. Și restul, uite, la volan și ESP off avem? Da, care la unele mașini nu există. Iar contactul de pornire sistem, că nu e un motor pe care să-l pornești propriu zis, este prezent în partea asta de aici și SsangYong-urile au o chestie foarte drăguță, cel puțin în echiparea asta. Și cred că poți să urci și tu să stăm la rece. În sfârșit, liniște și răcoare, cum merităm și noi și voi. Iar ce vreau să spun este că SsangYong cred că e singurul producător care are chestia asta. De exemplu, pe bord aici ai multiple reglaje care se paginează de la un buton. Și în zona asta ai diverse afișaje pe lateral cu graficul ăsta de putere de aici. Următorul afișaj este lane assist-ul, sistemele de asistență, toate cele, muzica și pe urmă ăsta este sistemul interesant și nu faptul că afișează harta pe bord, ci poți clona display-ul central. Ce-mi place și de exemplu tu dacă ai, nu știu, ceva, Waze-ul, ți-l poți pune în bord. Deși, adică doar BMW-ul îți dă posibilitatea să clonezi, să ai Android Auto în bord afișat.
dar nu e într-un format full așa cum e pe Navi. Așa că aici, practic, dacă eu fac niște comenzi în zona asta, putem vedea că ele se schimbă automat. Adică pot inclusiv navigația clasică a modelului SOAM afișată pe bord, care oricum e aceeași cu asta de aici. Că asta ce vedeți acum este aia nativă din bord. Și pe lateral întotdeauna vei avea autonomia rămasă atât în kilometri cât și în procent, că tot ne uitam noi la Corsa, deși găsiți tu schema aia cu băgatul cablului. Așa, și toate asistențele astea de portbagaj, iale, recuperări de regenerare, toate astea sunt făcute în bord. Adică ai drive înseamnă sistemele, dashboard sunt ecranele și setările de vehicul sunt astea de încuietoare, lumini, toate cele. Și ai inclusiv posibilitatea de a seta diverse sunete de întâmpinare, inclusiv ADAS-ul, sunetul acela al motorului simulat, este de două tipuri. Și cel mai important ecran pentru noi care facem teste este cel de afișaj consum, care e oarecum sumar, adică ai o afișare de senzori, fluxul de curent, baterie, îți arată cât ar dura să o încarci la mai multe tipuri de surse, foarte ok și asta. Da. Și meniul ăsta mi se pare iarăși util, pentru că vezi cât consumă pompa de căldură, cât e consumul instant al motorului și cât consumă resursele electronice ale mașinii. Și acolo am observat că, de exemplu, dacă faci frânare regenerativă din padele, respectiv de aici pe treapta 3, ajungi la minus 60 și ceva de kW. Când frânezi cu pedala, e minus 12, adică intră discurile și nu mai recuperează atât de mult. E un factor important. Și ai de asemenea și bara asta de informare pe autonomie și zic eu că grafica ceasurilor e acceptabilă. Este foarte important să știi cât consumă fiecare componentă. Era și la Kia mai are, da. Exact, la EV6 eu nu l-am găsit și știu că te-am întrebat pe tine atunci și am pus ulterior în video. Da, era mai greu de găsit, ăla era ascuns pe undeva pe acolo. Și partea foarte bună la regenerare, dacă spui că ai văzut 60, e o valoare rezonabilă, adică poți să mergi doar cu regenerare, doar cu recuperare, 100%. Și aici îți arată și unghiul de virare. Regenerarea este oarecum egală cu puterea de încărcare pe DC. Corect, că e dublu sens. E dublu sens, da. Exact. Și atunci probabil că se duce la 80, dar în anumite situații. Aproape perpetuum mobile, cum se zice. Butoanele astea sunt mate și mari, sunt destul de clare, sunt mai bine structurate decât la Torres. Și eu zic că nici nu trebuie descrise. Pilot automat, paginare bord și aici încălzire în volan, comenzi vocale, modul ăla de sursă și padelele care ți arată regenerare. Practic ai 4 trepte, de loc sau până la 3 și manetele clasice de semnal ștergător, tot ok. Iar unitatea asta centrală este una care are sistemul clasic TomTom și ne dăm seama după aspectul acestor sigle. Iar dacă intri în zona de setup, ai setări de navigație și e puțin mai dificil, trebuie să intri, de exemplu, pe sistemul audio și undeva aici pe Home, parcă e mode ăsta, aici. Ai niște setări suplimentare pentru display, sistem, limbă, toate chestiunile astea și iarăși ce cred că e foarte important, camera de marșarier, care arată decent, adică arată vezi, foarte bine. Dacă te apropii, eu zic că poți să citești numere de matriculare, ai și ghidonările astea făcute de aici și schimbătorul e o pleașcă arată clasică. mai bine decât majoritatea, să știi. Mi se pare foarte bună rezoluția. Uite că aici se vede codul de bare de la număr și ce scrie București, Sanyong, adică e destul de ușor de citit. Clima, eu acum am ochelarii polarizați la ochi și nu văd foarte citeț acest ecran și de fapt nici voi nu-l vedeți pentru că și camera are un filtru de polarizare, însă se poate distinge faptul că are auto în centru, sync în stânga, temperatură că e pe două zone și ai butoane clasice, aer condiționat, precondiționare, viteză, ventilator, recirculare, toate cele și dezaburirile clasice pentru lunetă, parbriz, așa că e o mașină normală până la urmă, cusătură cu ață albastră, chestii tresti. Da, nu greșește cu nimic. Da, adică nu enervează cu nimic, iar sistemul de infotainment că de exemplu, arată pe mai Torres, simplu, am avut probleme cu el că se tot reseta, are o chestie de necesită un update de soft și ăsta arată mai bine. Și pe noul Rexton o să vină peste vreo lună, două, update-ul care ne arată un sistem fără, adică e cum e ăsta de ecran întreg. Dar nu știu, când ai Apple CarPlay și Android Auto, ai rezolvat 99% din timp folosești sistemele alea și tu ajungi să folosești sistemul mașinii când dai în mașarier sau cam atât. Da. Că nu prea folosești. Uite, trece cineva în spate și a bingănit că cross traffic care se poate dezactiva din partea asta de aici. Și ea semnalizează, e oare volum pe 3 trepte.
când închizi Interesant. mașina îți dă. Mi-a dat cross traffic-ul ăsta pentru că e maneta asta clasică aici, uite, iară trecea unul și făcea... Da, păi, hai să vedem cât curent furăm. Exact. Cum să zici. Așa, ăla. Ne aflăm în cursă, cum zic colegii. Vedeți că ați depășit viteza, sunteți la 100, Un infractor. Sunteți un infractor. Am Da, vrut deci să n-ai văd. depășit viteza, nu Da. trebuie să recunosc. Erai acolo între Altă 130 dată am și depășit. 140. Da. Păi, am vrut să fac un test de consum real, de asta și partea asta de test drive e puțin mai simplă, n-am pus toate camerele, că mă interesează să livrez informația și nu-i rău. Având în vedere că am putut să comparăm amândoi cu diverse mașini. A rezumat Ciprian foarte bine, dacă mașina asta apărea acum 3 ani, era și proprietar de un asemenea model. Da, mi-aș fi luat. Adică Adică- stai și te gândești că s-ar fi bătut lumea pentru astfel de mașină acum 3 ani, 4 Pe ani. piața electrică, Exact. da. Kona a fost foarte mult timp un hit bun. Ce nu mi-a plăcut mie la Kona per total, nu că partea de electrică sau nu, era totuși o mașină relativ compactă. Adică Asta e mult mai mare. Asta e mai mare, asta zic. Și Da. Niro e mai mare, era însă mai scumpă, adică era o diferență. Niro în zilele alea bune era vreun 46.000 aia întreagă. Acum, din câte știu, importatorul a fixat niște prețuri puțin mai mari pentru că nu au stocuri, dar se vor regla în timp când o să apară și stocurile și programul Rabla și toate astea. Dar au obținut acum la consum bun, exact ce spuneam. A stat între 15 și 16 PDN, oraș, și noi am testat și modul sport și accelerație. Adică În oraș mi-a luat cam 17-8, 18-2 în intervalul ăsta. Iar exact, n-am mers curat, că am vrut să văd și cu cât frânează regenerativ și am văzut 73-76 cu minus de kW. Asta înseamnă că are invertorul. Da. De fapt că da, la încărcare, ba da, e prin invertor că motorul generează AC și pe urmă ăla confirmă. De ce? Practic e cum ai zis tu, puterea de încărcare a pe DC inversată, cam așa, știi? Exact, da. Eu oricum nu puteam să vedem mai mult, că noi eram cu nivel de baterie destul de ridicat și nu acceptă, da. Exact, nu și acceptă. acum pe autostradă la mersul de 130 are cam 25-26 în intervalul ăsta și am văzut la 140 29-30, adică e în gamă, nu mi se pare că de multe ori produsele astea noi sunt greșit înțelese ca produse noi și aici mă refer la tehnologie. Adică faptul că SsangYong nu a mai scos până acum un model electric nu înseamnă că ce scot e un boschet. Pentru că nivelul general al tehnologiei a avansat. Și era clar că aveau de unde să aleagă un motor și o baterie și electronică cât de cât ok. Îmi place personal că nu bâzăie pompa de căldură, nu se aud zgomote, cel puțin în habitaclu. E super silențioasă. Și e bine antifonată în condițiile în care e un cub, adică nu e o mașină care să aibă o aerodinamică exemplară. Uite aici, am trecut peste niște gropi, peste niște Și aici nivelări, asta adică e zic, ok. avans, să zic, partea ei de greutate, nefiind însă matriculată. Nu am cartea ei ca să văd la virgulă ce a trecut rar un talon, deși nu mă bazez tot timpul pe cifrele alea. În principiu are undeva în jur a 1700-1800 de kilograme, că și în standard e o mașină cam pe la 1.4, dar nu pot să zic că găsesc un regres. Chestia e că frâna regenerativă are un mic decalaj, probabil a fost gândită să nu se simtă brusc, adică în momentul în care ridici pedala să nu dea în nas imediat, și are o pantă așa, și pe urmă când pică blană și frânează puternic și ai un mic eco, adică e util să te joci cu padelele și chiar vorbeam cu noi în mașină treaba asta. A scăzut asta. la 15.8 consum, adică s-a Da, dus și asta foarte nu l-am jos. Și nu l-ai resetat după autostradă, da. Adică pot să fac, uite acum de exemplu cât mai ține filmarea, să-l resetez de acum și cu viteza medie. Ca așa per total până acum am parcurs cam 60 de kilometri, cu tot cu oraș, cu drum național și autonomia rămasă e 205-247. Adică 300 e bine. și, cum ziceam, da, 300 Da. și. Deci dacă mergi preponderent în oraș și pe drumuri naționale, fără autostradă, depășești 300 de km, autonomia e 300 plus. Dacă te duci pe autostradă cu 130, e 200 plus, da? Că poți să ajungi până la Constanța, București, Constanța. Da, fără probleme, va trebui să încarci undeva acolo, da. Ceea ce cu multe mașini. Dacă mergi încet, cu 110-120 și atunci fără niciun fel de discuție. Pe ăla, Giurgen Vaduei. Da, adică nu regăsesc niște reversuri pe partea asta de mașini. Evident, repet, nu vă fixați niște pretenții sportive. Și asta cu sportivitatea, că nu cred că toate mașinile trebuie să aibă super suspensie rigidă sportivă. Corect. Nu, trebuie să ai o decență. Adică nu cred că un client de SsangYong o să caute
să se dea pe pârâu rece, să borască copiii în sus, știi? Când chestii de genul ăsta, dar da, poate din perspectiva aia putea să aibă mai puțin ruliu. Acum, repet, nu te dai cu genul ăsta de mașină și sincer și un Range Rover Sport de ăsta pe suspensie pneumatică înălțat nu e o mașină, fără ruliu și adică nu e făcută pentru aici asta. Avem o cale ferată și chiar e din aia cu cea mai cale ferată. Cea mai cale ferată, da, chiar e bună asta. Uite și mașina de față cum face, ia să vedem. Adică nu, boncăne, nu. Iarăși ce apreciez și tot încerc să transmit chestia asta, cu Lexus-ul am problema asta. E foarte multă lume care nu înțelege lucrurile în viață, cum se întâmplă, adică mai pe românește sunt prostovani. Și în sensul în care ei confundă un aspect care nu le place cu funcționalitatea și performanța sau calitatea. Dar n-are nicio legătură, că am mai zis eu, un om urât, după standardele generale, poate să fie extrem de deștept sau extrem de prost, depinde. Corect. La fel cum unul care arată bine, de exemplu, șeful de la ESA, Agenția Spațială Europeană, care de fapt la origine e un american, nu știu dacă el e la ESA de fapt cât la NASA, el s-a ocupat de proiectul care a trimis pe o cometă un robot. Și omul este un fost, să zic așa, puș de bani gata, cu cazier, cu alcool la activ, curvă săraie, tot. Deci dacă îl vezi, traversezi, un tatuat fioros și omul este unul dintre cei mai mari savanți din lume. Deci dacă îl judeci după aspect, ai zice că este din clanul sportivilor. Exact. Însă ce a putut omul ăla să facă, efectiv sunt unele dintre cele mai mari realizări în domeniul de partea asta de spațial, știi? Da. Și o să revin în zona de comentarii, că nu mai țin minte cum îl cheamă, și poartă cămăși colorate, e tatuat pe gât. Adică este un tip foarte periculos la aspect aparent, știi? Și așa e și cu mașinile. Faptul că aspectul ăsta nu e ca al unuia de Mercedes nu înseamnă că materialele sunt proaste, n-are absolut nicio legătură. Poate să existe o mică corelare, în schimb că e o mașină de buget, nu o să spună nimeni cine știe ce materiale de top, dar cu siguranță nu e o mașină proastă, știi? Dacă ești abil, îți configurezi un Corando electric cu pachetul ăla cu pompă să ai pompa de căldură și încălzirile care la electrică chiar sunt utile. Ai Apple CarPlay, Android Auto și de aici subiectul se închide. Și adică mai e o chestie, inclusiv pe versiunea de bază ai display-urile astea, ceea ce pe normal la Corando termic nu ai. Deci display-ul ăsta e standard. Da, cu stilul ăsta de exact butane. ce spuneam. Adică dacă ai Apple CarPlay, Android Auto, pompă de căldură, scaune încălzite și așa mai departe, volan încălzit, ai tot confortul. Și dai și bună ziua pe scară? Și dai și bună ziua pe scară, ești un băiat foarte... Salon, băiat salon, cum zic ăștia, da. Și faza e că... Și ești la preț de Duster. Lumea asta nu înțelege, știi? Se uită în siglă și are impresia că tot ce ține de performanțe, confort, calitate, ține de siglă. Bă, orice mașină ar fi care e vândută pe piața europeană, trebuie să aibă un standard minim la frâne, la asamblare, la chestii de astea, știi? Bine ai spus treaba asta. Are 5 stele la Euro NCAP, că m-am da. Deci pe partea de safety e ceea ce Dacia nu livrează, știi? Adică ai toate sistemele astea, chiar și opționale, dar le ai. Adică chestii pe care Dacia o să trebuiască să le bage, pentru că nu va mai putea vinde când se face standardul Euro 7. Da. Și pune și Daciile pentru ce sunt ele, dar sunt un pic cam scumpe pentru ceea ce fel. Adică pe niciun fel de Dacia vreodată nu o să găsești asemenea scaune, de exemplu, ca nivel de confort și spațiu. Scaunele înseamnă foarte mult ce am avut pe Kia Sportage cu mulți ani în urmă. Adică scaune de bună calitate în sensul ăsta. Da. Eu stau bine, stau bine. Și nu știu, lumea nu înțelege chestia asta legată de povestea unor branduri, istoria. Adică SsangYong totuși e o marcă care, deși n-a avut o identitate proprie mult timp, face mașini din anii 40 până acum. Adică au învățat și una alta de suduri, de logistică, de chestii de-astea. Adică în momentul în care îți lansează pe piață o mașină, e vina ta că nu știi nimic despre ea, dar e în spate a un istoric pe care am încercat să-l povestesc. Așa că nu este chinezărie, nu e o mizerie, nu are nicio legătură cu... Dacă suferi de branduită, îți nu e pentru tine. Marci banul și îți iei ceva cu brand. Da, și chiar am zis că fac o dată chestia asta. Nu știu, când apare o mașină mai puțin cunoscută, să-i pun sigle de mașină europeană. Am mai făcut într-un story treaba asta, într-un Subaru, am pus mâna pe volan și am făcut așa cu telefon. Ce Audi, așa se mișto, ce Volvo. Da, ți-aduce aminte lansarea la Kia Stinger? Au dat siglele jos de Kia. E foarte frumos, adică găsiți pe YouTube video. Aia e altă mașină. Au dat siglele jos,
complet, au acoperit și i-au pus pe oameni să meargă cu mașinile și inclusiv s-au dus în Las Vegas, unde erau valetul care parca super mașini acolo și spune, uite, parchează și nouă mașina asta. Și au luat 10 oameni și au întrebat, ce mașină e? Și au început să spună. Nu mă amărci. Parcă e BMW, parcă e Mercedes, parcă e Aston Martin, parcă nu mai știu ce e. Și la final a zis Kia Stinger. Kia Stinger. Da, a fost un exercițiu de design foarte mișto, așa cum sunt și Genesis-urile acum, dar două mașini aș fi avut, dacă nu era electrică și nu aveam puterea aia care îmi place mie, Da. sportivitatea aia și nebuniile. Dacă n-aș fi avut voie sau dacă nu exista o mașină electrice, probabil că aș fi condus o Kia Stinger. Iar da, și mie mi-a plăcut pe foarte coclauri, pe, nu știu, drumuri din astea cu boschet așa, probabil un Jimny. Probabil. Da, e o mașină foarte reușită pe... Scumpă, într-adevăr, pentru câtă mașină e, dar mi se pare Da, foarte Jimny are problema asta că, nefiind volume de vânzări, a picat în problema emisiilor și acum îl vând numai ca auto-utilitară, fără banchetă spate, cu perete despărțitor, pe care o poți converti cu locuri ulterior. Dar mai arată foarte bine. Arată foarte un mini G Mercedes. Exact, așa, și la fel ca design, cum e și Jeep-ul Avenger și am spus, îmi place atât de tare designul la mașină, nu știu de ce, deci au făcut-o ca o bomboană. Deci, da, și culorile sunt și... E designul Jeep, dar cred că și-au băgat italienii degețelele da, pe acolo da, și uite să fie. că au făcut-o. Și este, da, chiar e o mașină reușită asta, adică cumva, dacă stăm să ne gândim la ce înseamnă apogeul manufacturii și a procedeelor în general, cam cred că Toyota și Tesla au devenit un reper. Toyota este o firmă care optimizează foarte multe lucruri. Pe electrice nu cred că și-au propus să le iasă încă, că BZ4X-ul ăla nu e ce trebuie. Da, nu le-a ieșit încă, și dar pe tot ce înseamnă detalii de manufactură din spate, logistică și așa, sunt foarte bine puse la punct. Și acum cu Gigapress-ul ăsta, Tesla a venit din urmă cu standardizarea unor procedee, eliminarea altora și poate să facă marjă ca lumea, că nu e vorba de profitabilitate, doar că de a putea să-ți controlezi, să faci niște previziuni, forecast-uri. Și sincer, SsangYong e o firmă care, uite, în ciuda, nu știu câți producători europeni care să fi fost în situația lor de neplăcută cu aceste falimenturi impuse. Falimente. De fapt, că dacă stai să te gândești, ei niciodată n-au fost în situație precară economic. Problema e că patronii care i-au avut, cum a fost Mahindra, au făcut o felul de mișculații financiare ca să poată să pitească datorii pe la ei și așa. Totuși au avut producție, n-au dat pe nimeni afară, au venit cu facelift-uri, au făcut lansări, adică e greu pentru o firmă mică să poți să faci așa ceva. La fel Mazda, să lansezi o gamă întreagă de modele cu arhitectură nouă, adică uneori trebuie apreciate chestiile astea mai mult decât că mai e un greieraș, că nu știu, consumă mai mult sau sunt încă nerafinate. Dar sincer, mașina asta, raportat la piața ei electrică, e mai bună decât un SsangYong termic, care față de celelalte mașini poate nu e la fel de rapid, nu are aceleași consumuri, adică un SsangYong termic consumă puțin mai mult decât o mașină similară cu aceeași cai, n-are poate cea mai bună repriză pentru că are o cutie cu 6 trepte, nu cu 8-9 cât au așa, dar asta în raport cu electricele e ce trebuie, adică nu mi se pare o diferență de performanță față de alte electrice, adică... Da. Și o să vedem din ce în ce mai des situația asta în care mașina electrică din oferta unui producător, în caz de față SsangYong, mașina electrică este poate cea mai rapidă. Da, e pe foaie cea mai rafinată, cea mai, că e simplu să faci o mașină rafinată, pentru că nu mai e motorul care să-ți turații cutie. Da, nu are hopuri, nu are goluri, nu mi se pare. Până acum cel puțin nu. Absolut nimic. Deci e mai ușor să faci o mașină să fie confortabilă, plăcută la condus pe electric. Singurul lucru care rămâne este doar aspectul ăsta care ține de autonomie. Atât. Asta e singurul lucru. Adică da, și asta va veni părerea mea că ei ar fi vrut să o lanseze. Sigur, ea a fost lansată și făcută de cel puțin 2 ani. Problema e că n-au avut baterii, pentru că ei aveau un contract făcut cu cei de la LG Chem și, de exemplu, au schimbat acel contract la Torres cu bid, pentru că nu puteau să le lanseze și atunci, contrar dorinței lor, au sucit furnizorii și Torres o să fie vândut numai în Asia, nu în Europa aici. Bateria nu este LFP, e litiu. Da, cealaltă e LFP pe bid, din câte știu, asta e LiPo, da. Adică o să apară la un moment dat niște chestii pe viitor. Și uite, la Prius-uri,
Acum se pot monta pachete de baterii litiu-ion foarte compacte, care au puțin peste specificațiile originale ale mașinii și pentru mașini de 5-600 de mii de kilometri merg mai eficient decât era când ieșiseră din fabrică. Bateriile alea de pe Toyota sunt arhaice, adică... Da, adică tehnologia e de acum 20 de ani, mai bine de 20 de ani. Adică acum cred că pe viitor va fi interesant pe piața electricelor când o să se facă conversii din astea, pentru că rușii sunt tata lor, de exemplu, la ce înseamnă chestiile astea. Am aflat o poveste recent din surse interne, să zic așa. Rușii sunt mari consumatori de mașini de lux și cu toată această parte de embargo impusă, să nu credem că în Rusia nu vin mașini noi. Doar că nu sunt vândute direct, sunt tot felul de offshore-uri. Mă rog, concluzia este că se vând foarte multe Rolls-Royce-uri. Și există niște băieți acolo în Rusia care au și optimizat niște Rolls-Royce-uri și la domnii de la Coventry de acolo le-a plăcut ce au făcut ăștia, că au făcut-o mai bine decât ei. Da. Și acel rus a fost chemat să explice ce a făcut, ca să înțeleagă și ei. Adică sunt unii oameni care sunt mai pricepuți decât inginerii care fac aceste mașini. Nu zic că e valabil peste tot, dar va fi o piață foarte interesantă pe aftermarket peste 10, 15, 20 de ani, când probabil va fi o metodă nouă de a recicla sub forma perpetuării. Adică să lași mașina și să o optimizezi. Îi pui un motor nou, îi pui, nu știu, niște frâne mai bune, o baterie de tehnologie nouă. Adică, nu știu, poate în 20 de ani bateria o să fie atât, cât o servietă, nu o să mai fie cât e mașina. Cine știe ce va urma. Imaginează-ți că vorbeam mai devreme, coreeni, aceeași chimie de baterii similară, da? Am eu pe Kia Soul, mașină care am făcut 140.000 de kilometri în 5 ani până acum, deci am făcut ceva kilometri. Da. Și am o degradare, aș spune undeva 10%, exagerăm puțin, da? Ca să obții același nivel de degradare cu bateria de pe mașina asta, ar trebui să faci, pentru că e dublă ca... Trebuie să mergi foarte mult. Trebuie să mergi dublu decât am. Și mă gândesc în extremis. Uite, acum Dacia Spring fără rabla, extremul ăla e 22.800. Asta este 36.000, adică... Nu, știi ce reiese de aici? De aici reiese că Dacia nu e în prețul care trebuie. Nu e deloc în prețul care trebuie, de-aia zic, știi? Adică faptul că sunt puține branduri care au prețul în România egal cu prețul din alte țări din Europa. Și lumea mai face o confuzie, că și la Dacia Spring am zis în comentarii chestia asta. Să nu aveți impresia că voi puteți să cumpărați și să vă matriculați în România, legal, o mașină de pe piața chineză. Pentru că ea n-au atâtea norme de siguranță, de poluare și tu, ca să poți să matriculezi un de la Dongfeng X1 sau cum naiba zice la Spring în Venusia, da, la ei așa, cu care acolo, da, se vinde pe Wish cu $6.000, păi aia n-are centuri, probabil n-are airbag-uri, n-are nimic. Adică, în primul rând, e unsafe și nu ai voie legal. Și reomologările alea sunt niște chestii foarte complexe, pentru că, de exemplu, Spring-ul care vine în Europa are altă baterie decât în China. Are airbag-uri suplimentare, puncte de sudură suplimentare, sisteme ADAS, are ESP, alea nici n-au ABS acolo, adică sunt niște diferențe care costă în bani, adică nu de acolo, nu numai chestia de fiscalitate este și treaba de preț, asta e situația, știi? Da, ar fi frumos, da, să poți să iei la preț de producător, că românul nu are chestia asta, știi, vreau să iau la fabrică. Se vede că mașina asta are un preț corect pentru ce este. Și la fiabilitate, fiind tot în grupul ăsta corean, da, pentru că sunt legături și clar că tehnologia se duce dintr-o parte în alta. Ce boluri de-astea. Pentru că are o baterie dublu față de mașina pe care o am eu acum, te poți aștepta la o degradare similară după 300.000 de kilometri. Scuze-mă, mergi ceva, da, e viața mașinii. Deja, clar, da. Și dacă după 300.000 de kilometri tu mai ai, să spunem, din bateria asta de 60, 50 de kWh, să zicem că s-a, nu știu, degradat mai mult de 10%. Da. Dacă ajungi în punctul ăla, tu nu arunci bateria aia. Bateria e foarte bună să o pui acasă pentru stocare, pentru sistem. Cum ți-ai pus tu la tine, da. Adică mai are viață încă 20 de ani să o ții în casă. 19,7 consumă. Deci noi am făcut o navetă reală acum în ultimele 15 minute și sunt oameni care zilnic parcurg într-un sens fix distanța asta. Stau de unde am plecat noi, de acolo, din zona Cosmopolis, și lucrează la Băneasa, de exemplu. Și sunt, nu știu, 15 km cât or fi ca distanță. Noi am făcut un drum mai dur un pic decât naveta, că am mers și pe autostradă, am mers și tare. Da. Adică dacă îmi traversezi Bucureștiul, tot drumul, da, doar că zic de faptul că cum am fost pe bucata asta de final de test drive acum. Da. Și
Mai e o chestie de zis, KG Mobility, cum se numește noua firmă, SsangYong, ei continuare o sigla asta, totuși are niște investiții în domeniul energetic în Coreea, pentru că ei au avut legătură cu Edison Motors aia și mă gândesc că au făcut niște parteneriate cu ăștia cu baterii, cu motoare, adică, repet, mașina asta prin faptul că e o premieră a mărcii nu înseamnă că e un boschet și nu e făcut de niște nei ca nimeni, așa că ce se vede sub capotă e ce trebuie, părerea mea. Te place pe aici zona asta, iar suspensia pe zona asta foarte denivelată, eu o cunosc bine. Da. Te zguduie tare, te dă rău, exact. Deci eu dacă vin aici cu BMW M340i, sar cu el de pe drum. Adică țopă e foarte tare, chiar mă uitam cu Type-R-ul nou, Honda a scos pe Suzuka timp mai bun în modul confort. Pentru că suspensia era mai amplă și prelua mai bine. Și acum vine să fiu un țăran și să fac stânga rond. Dar nu o să fac asta. Nu facem așa ceva. Da. Nu. Tu pur și simplu ai spus cum fac alții, cum ai văzut pe alții, de fapt. Am văzut. Da, chestii de astea. Bă, era să o comit și eu acum și mi-asum. Am ratat o ieșire pe autostradă, în sensul că m-am înfipt câțiva metri pe o direcție de înainte. Și îți dai seama, românul din mine dă cu spate și bă, și în timp ce dădeam, vedeam la depărtare un C-Class care venea, că se vedea în cameră și zic, hai frate, că nu pot dă una, decât poate să fie până la următoarea, că ăla ar fi trebuit să frâneze ca să pot eu să ies și era exact așa nu. Da, așa nu. N-a fost ceva pe test drive, era o plimbare privată de-a mea, dar mai întâmplă, m-am convins că nu e, mai bine pierzi o oră, 40 de kilometri decât să stai să pui pe alții în pericol. Și uite aici iară e horror. Uite aici, da, exact, știu zona. Da, și e bine filtrat, adică nu boncăne pentru mine, sincer, decât materiale. Deci dacă tu mângâi pe bord aici zilnic, tu trebuie să mergi la psihiatru. E foarte simplu. Da. Noi ca testeri de mașină o facem, dar la modul, de ce îi face la mașina ta să pipe și să spui, nu e tare? Nu e moale, pardon, știi? Adică mai faci așa un pic din când în când. Da, mai important e să n-ai greier. Adică eu tot dau ca reper pentru că a fost un șoc pentru mine. Mercedes E-Class W213 este una dintre cele mai mari mizerii din industria auto din punct de vedere al asamblării în echiparea de taxi, de bază. Da. Deci cum poate să troscăne mașina aia înăuntru, toate plasticele, bune la atingere, dar prinderea lor în raport cu fața de ușă, bordul, e cu niște clipsuri foarte precar făcute. Și părerea mea este că nu e ce trebuie. Nu... Am simțit și eu, să știu, un nivel alea mai de lux, slab da, la sunt EQA, ok, de știi, la da. La electrice am simțit. Electricele sunt puțin mai, da. Dar nu, am simțit că nu era construite cum trebuie. EU și ES-ul, da, erau ce trebuie, ce dar trebuie, au da. Mi-a creat așa o stare. Bă, da, e o... Faceți test drive, eu asta recomand și convingeți-vă voi, nu trebuie să ne credeți pe noi. Mie mi se pare o mașină foarte reușită și corectă în ceea ce livrează și, repet, e o alternativă în această piață clasică de mașini care prezintă interes. Adică nu or fi ele cele mai bune, majoritare, ca format electricele, așa cum nu sunt niciunele termice, dar important e să ai o varietate de unde să alegi și măcar avem o gură nouă de aer. Cât o mai ține, care o fi ea, aia este. Le vedeți în showroom-uri și puteți să și programați test drive-uri, oamenii deschiși și o să mai fie SsangYong-uri pe canal și mă gândesc când le duc înapoi o să-ți dau contactul lui, să o iei și tu să faci un material O ceva. mai lungă, poate. Să o încarc. Păi aia zic, să-i faci în stilul tău, că eu fac în stilul meu acum și din aia. Tu ai venit an vizită la Cuscri, știi? Când scriu aia pe... Da. Cântă și Coreea frumos când oprești. Și are o animație drăguță acolo. Da, hai să fazile astea pe care le-au pus. Sper că v-a plăcut această filmare la comun și până la urmă cred că decența e cheia, știi, că am venit fiecare cu informații specifice. Am arătat și mașina, e un plus, e puțin mai inedit și separat o să trag eu cadrele alea pe care oricum le-ați văzut deja, că n-avea rost să stau să fac acum chestia. Corect. Păi, arrivederci. Arrivederci.